pentru fii. Avem copii și cât ne bucurăm, îi creștem cum putem și noi mai bine. De pensiuni, de lipsuri îi cruțăm, să aibă viața așa cum se cuvine. Ce avem mai bun pe masă pentru ei, deși ne greu, ei masa nu au goală. Când alții vin din urmă mititei, iubirea le-o împărțim la toți egală. Le dăruim din anii cei mai frumoși, zidim în ei a noastră tinerețe și înspre Dumnezeu le dăm povețe și ne bucurăm să crească sănătoși. Cu nume dragi adesea alintăm și ne înțelegem fără de cuvinte. Genunchii împreună ni plecăm să ne rugăm Cerescului Părinte. Să pună în ei dumnezeiesc altoi ce pentru veșnicie să rodească, să-i nască a doua oară, nu din noi, ci din voința lui dumnezeiască. Îi dăm apoi la școală pe copii, să ajungă bine, să învețe carte, și tot la școli și apoi la meserii, copiii noștri ni se duc departe. Și uită ochii mamei cei trudiți, și uită sărutarea aspra tatei, dar vai țin minte de au fost pedepsiți pentru neascultare ori păcate. Și când cresc mari copiii nascuns, trăiesc cum nu i-am învățat vreodată. Nu se sfie să pună în răspuns greșeli ce le-au vânat viața toată. E adevărat, răsplată nu dorim de la copii, dar tot tânjim odată să vină ziua când să-i auzim cerându-ne iertare înlăcrimată. Și îngenunchind alăturea de noi să ne rugăm din nou ca altă dată, sculându-se din rugăciune noi cu viața pentru Domnul consacrată. Dar clipa întârzie și zdrobiți părinții pentru fii stau în picioare și îngenunchiați ei singuri umiliți în locul lor cer Domnului iertare. O zidul cel dintre părinți și fii, dărâmă-l, Doamne, cât e cu putință, că nu-i decât o cale spre vecii, un plâns amar și adâncă pocăință. Nu-i Dumnezeu să ceară să fim sfinți, ci un Dumnezeu să îngăduie păcatul, un domn mai demodat pentru părinți, dar pentru fii cu firea lor un altul. Și dacă se adâncește pe pământ prăpastia dintre aceste generații, să nu se întâmple aceasta locul sfânt, acolo unde se închină frații. Destule lovituri primim de sus, de jos și atâtea din afară. Fie ca în cortul Domnului Iisus să fie armonia cea mai rară. Cum unul este cel ce ne-a născut pe Golgota în amară suferință, să fim și noi asemeni ca un lut ce-l modelează o singură voință. Iar când se va împlini, cum așteptăm să vii din nou în slavă și în mărire, ridică-ne împreună, te rugăm, părinți și fii, în veșnică unire. Amin.